Doamnelor și domnilor, stimați invitați, îmi cer scuze pentru emoțiile care mă copleșesc, dar cum altfel aș putea fi decât foarte emoționat. În primul rând, vreau să vă împărtășesc faptul că mă simt onorat și totodată extrem de responsabil față de numirea mea în funcția de prefect al județului Alba. Vreau să mulțumesc tuturor celor prezenți care ați onorat acest ceremonial. Mulțumesc de asemenea Guvernului României și domnului premier Victor Ponta pentru încrederea acordată. Nu fac parte din niciun partid politic, nu sunt subordonat politic, chiar doresc să mă consider de fapt un tehnocrat și țin mult la acest aspect. În anul 2009 mi-am început activitatea de, sau cariera de funcționar public, ca auditor public intern în cadrul primăriei municipiului Sebeș, iar la baza activității de audit stau aceleași principii pe care se întemeiază și activitatea prefectului, anume legalitate, independență, obiectivitate, principii cu care sunt familiarizat. Doresc să fiu un prefect al dialogului și promit public că principala mea preocupare va fi ca de a menține instituția prefectului la fel de credibilă și demnă de respect. Respect decizia domnului Simeon de a merge în politică și sunt convins că activitatea dumneavoastră va fi la fel de bună și apreciată acolo. În principiu, lucruri mari și multe nu sunt de spus, faptele vor fi cele care își vor spune cuvântul. Iar în final aș dori să mulțumesc în mod special celor care au avut încredere în mine, m-au susținut și m-au încurajat. Vă mulțumesc!